bine v-am găsit la un nou episod. Azi vreau să vă arăt ceva super tare. Ok. După o lungă confruntare cu mama că merge, Ce-ți meargă? că am controlul ăla parental, bă frate, trebuie să-mi dea ea acordul că o să-mi instalez. Știu că e bullshit controlul parental. Aveam un prieten și a reușit cumva să-l dau jos. După ce am ieșit pe amândoi. Nu știu, cumva din greșeală. Bă, cum era parola aia? Să dezinstaleze o aplicație. Și când am dezinstalat-o din greșeală, i-am dezinstalat și ea controlul parental. Două dată! Da, bă. Eset, ia. Aici. Sau România. Trebuie ceva parolă? Ia. Bă. Oh. 95. Se activează virusii. Ce pula mea? Serios. Antivirusii, mă. Bă, totul, cum era parola aia aici? La time, la ore. Da, care era parola? 15, 36, 22. Deci 15 36 36 și mai cum? 22. 22. Enter. Cancel. Ok. Mulțumesc, fra. Smart Index. Ok, așa. Acum iară ne dă zona asta. Unde-i fântâna aia de plânge. Vedem dacă e din virus. După aceea îl ștergem antivirusul, da? Mă mai șterg? Bă, uite-l pe Leon fără mască. Ia! Leon fără mască? Era Leon fără glugă. L-a arătat pe camera aia. Cum a trecut pe lângă Mandy. Și mi-e scoate automat? Ce mă? Da, da. M-a ținut 10 secunde. Mi-a arătat pe Leon și după aia m-a scos de aici. Hai, dă o dată enter. You are protected. You're protected. Îți protejează virusii. Am două. Oh, nu, am 72 de giga ocupați din 128. Iar mi pare zona asta. Uitați-l pe Leon. Dacă aș putea să văd... Ar fi cam perfect. Aha. What the... Ia, care e cei mai mulți giga ai tăi? La tine? La mine ce am cel mai mult giga? Apasă pe aici. Giga... Da, e curs de cunete. Da, mă, te bagă în cartea asta. Nu știai. Bă, cum l-a bătut pe ăsta la X și 0. Le-am mai arătat odată la abonați cartea asta, de ce au văzut-o. Telefonul tot nu merge. Ceva link ca să poți să intri pe dark web sau ceva de genul. Bă, nu opri videoul. Stai, tu faci tu? Da, mă! În momentul ăsta, în secunda asta. În secunda asta fac un videoclip pentru a-l încărca pe YouTube. Ok. Așa că mă va și pe mine? Ok, și cam atât a fost episodul ăsta. Ne vedem data viitoare și pa, și pa! La revedere!